Cenușăreasa. A fost odată o fată... Bă, ți-am zis că nu vorbești, că vreau să citesc ceva frumos la copii aici. Încă o dată. Facem încă o dată. Cenușăreasa. A fost odată o fată frumoasă și bună pe nume Cenușăreasa. Ea locuia cu mama vitregă și fiicele acesteia. Sărmana Cenușăreasa muncea toată ziua. Iubita mea, Cintia, ți-am zis să nu vorbești că tati vrea să citească aici ceva. Fii atent. Într-o zi, prințul invită... Cintia! Buburuzo! Într-o zi, prințul invită la balul... Băi, buburuzo, lasă-l face să termin de citit aici. Într-o zi, prințul... Băi, încă un pic, lasă-mă să termin de citit. Fii atent, taci din gură. Liniște că citesc. Într-o zi, prințul invită la balul de la palat pe toate tinerele din regat. Surorile vitrege îmbrăcară cele mai frumoase rochii și plecară la bal. Când prințul a văzut pe Cenușăreasa... Liniște, Cinti! Tati citește! Când prințul a văzut pe Cenușăreasa... Liniște, că citești Cenușăreasa, Cinti! Cintia, liniște! Când prințul a văzut pe Cenușăreasa, se îndrăgosti de ea pe loc. Cintia, liniște. Dar tocmai când se pregătea să o ceară de soție, ceasul bătu ora 12. Cintia, liniște, Cintia, că citesc Cenușăreasa. Liniște, că citesc Cenușăreasa. Fata plecă în mare... Băi, liniște. Fata plecă în mare... Stai așa că opresc filmarea și vin eu după tine și te gâdilesc un pic. Fii atent. Fata plecă în mare grabă. Liniște, că tati citește Cenușăreasa. Fata plecă în mare grabă și pe drum își pierdu un pantof. A doua zi, prințul îndrăgostit... Olo! Cinti? A doua zi, prințul îndrăgostit... anunțe că se va căsători cu cea căreia îi se va potrivi pantoful. Trimisul prințului ajunse și la casa Cenușăreasei. Surorile încercară primele, dar pantoful se potrivi numai Cenușăreasei. Măi, liniște că mai am o frază. Prințul o duse la palat și în curând făcură nunta. Și-am încălecat pe oșa și v-am spus povestea așa. Și-am încălecat pe o iapă și v-am spus povestea toată. Stai că vin eu acum să vezi ce-ți fac eu. Stai așa, stai că te-am prins, mă.